că vă amețește ceva, da? Da? Vreți să vedem în camera, ventilatoarele. Se pare că nu vrem să ne despărțim. Exact. Nu mai am multe de zis. Asta e rănică. Nu, ia meu. Numele părinților. Nu, că e acumulatorul. O să zic că suntem cu toți emoționați și s-au văzut. Nu doar... Nu suntem emoționați doar pentru că absolviți, ci pentru că le dați voie nouă părinților, încetul cu încetul, să vă luați zborul. Pot spune doar atât în numele nostru al părinților, că suntem recunoscători și mândri că am fost martori la devenirea voastră. Vom fi mereu aici, în spate, cu dragoste și cu sprijin. Iar eu, ca mamă de 2 absolvente, care îmi stau astăzi alături în ținutele lor de absolvente, simt toată această emoție la dublu. Și vă spun cu toată sinceritatea, nimic nu se compară cu bucuria de a vedea copiii devenind oameni. Așadar, vă mulțumesc, dragi colegi profesori, și mulțumesc, cred, în numele tuturor părinților, pentru răbdarea, pentru efortul și încrederea pe care le-ați investit în copiii noștri. Știm că nu a fost mereu ușor, dar roadele muncii colective se vor vedea în curând. Felicitări Promoția 2025, mergeți cu încredere, cu visuri mari și cu inimile deschise. Am să rog acum pe doamna profesor Zancu Daniela să vorbească în numele diriginților claselor a 12. Mulțumesc! Dragi absolvenți, stimați colegi, părinți, invitați, a venit și momentul pe care îl așteptăm cu toți, cu emoție. Momentul în care ne luăm rămas bun. Nu este un rămas bun definitiv, ci mai degrabă o trecere către un nou capitol. O nouă etapă în viața noastră. Voi, dragii mei elevi, sunteți generația cu care am împărțit nu doar ore de curs, ci și bucurii, provocări, glume, reușite și uneori mici dezamăgiri. Să fiu diriginta voastră a fost o responsabilitate, dar și o onoare. Ați fost o clasă vie, cu personalități puternice, curioase și uneori greu de stăpânit. Dar tocmai asta v-a făcut special. Astăzi, în loc să vă reamintesc că aveți cam multe absențe sau să vă închideți telefoanele, vă ofer doar câteva gânduri. Aveți curaj. Nu vă temeți de greșeli. Din ele veți învăța cel mai mult. Fiți autentici. Nu uitați cine sunteți, păstrați-vă valorile și continuați să le cultivați. Nu uitați oamenii care v-au fost aproape, părinți, profesori, colegi. Plecarea voastră nu înseamnă doar o ușă care se închide, ci multe ferestre care se deschid. Vă mulțumesc pentru momentele pe care le-am trăit împreună. Vă doresc succes și împlinire. Și că la orice curs festiv trebuie să anunțăm și șeful promoției voastre. Aici o las pe doamna director. În fiecare an, generațiile noastre sunt foarte valoroase, în sensul că avem copii foarte buni, de care ne mândrim. Ne-am mândrit în timpul liceului, dar ne mândrim cu ei și mai târziu. E rândul generației voastre să fie premiată și aici, în primul rând, îl voi premia pe absolventul de acum, Vlad Sândulescu, ca șef de promoție. Acesta este trofeul pentru șef de promoție. Felicitări, Vlad. Felicitări pentru toată munca pe care ai depus-o în cei 4 ani de liceu. Îți doresc foarte, foarte mult să fii un exemplu și pentru generațiile viitoare și să intri la facultate, deși nu cred că sunt prea multe emoții. Felicitări încă o dată.
Mulțumesc mult! Stimați profesori, distinși invitați, dragi părinți, vă mulțumim că sunteți prezenți aici pentru a ne susține și vă bucura de rezultat de reușita noastră, a celor care astăzi marcăm finala unei etape din viața noastră, absolvirea liceului. Titulatura de șef de promoție este un privilegiu pentru mine, privindu-l ca pe o confirmare a efortului constant. Dar simt că este o încheiere simbolică a anilor în care am crescut, în care am învățat și am fost susținut de oameni care mi-au oferit încredere. Adevărul este că fiecare dintre noi este un șef de promoție. David, pentru mintea sclivitoare și pasiunea pentru informatică. Maria, pentru dedicare și pasiunea pentru planorism. Alin, prin interesul pentru cunoaștere și rezultatele de la Olimpiada Națională de Geografie. Dumitrana, pentru spiritul de echipă și pentru inițiativă. Și lista ar putea continua cu fiecare dintre voi. Astăzi vreau să aduc un omagiu de recunoștință pentru a le mulțumi tuturor celor care au contribuit la formarea mea. Părinți, profesori, colegi. Și care, fiecare în felul său, m-au ajutat să devin omul de astăzi. Am învățat de la profesorii noștri atât de multe lucruri. Am învățat să fim buni, empatici, drepți. Dar cel mai important lucru pe care l-am învățat este că fără muncă și dedicare nu putem atinge desăvârșirea și succesul în viață. Prezența și implicarea lor au fost esențiale în formarea noastră. Iar pentru asta doresc să le mulțumesc pentru modul în care le suntem cu adevărat recunoscători. Vă mulțumim că ați avut încredere în noi, că ne-ați încurajat și ne-ați valorizat. Poate nu vom păstra totul în minte, dar vom păstra sentimentul că aici am fost văzuți, că am crescut, că ne-am apropiat de cine vrem să fim cu adevărat. Liceul a fost și despre legături care nu se pot măsura în note sau absențe. Despre prietenii care s-au născut în tăcere și au crescut cu fiecare zi. Despre sentimentul că aparții unui loc, unor oameni, unei povești comune. Și poate că anii vor trece, dar ceea ce am simțit aici, apropierea, sprijinul, bucuria de a fi împreună, va rămâne cu noi. Dragi colegi, nu lăsați ca ceea ce e sigur și ușor de obținut să vă fure curajul de a visa. Alegeți să mergeți pe drumul care va prinde sufletul. Chiar dacă e mai greu, pentru că acolo veți deveni cu adevărat ceea ce sunteți veniți să fiți. Dragi absolvenți, vă doresc mult succes. Vă doresc să fiți călăuziți în viață de cele 3 valori fundamentale, ale absolute ale omului. Adevărul, binele și frumos. Mulțumesc! Și pentru că Vlad vorbea de legăturile noastre de prietenie dintre voi și ceilalți elevi ai Colegiului Național Dragoș Vodă, îi invităm pe reprezentanții claselor a 11-a împreună cu Vlad. Vlad, vino înapoi, că nu ți-ai terminat treaba. Deci îi invităm încă o dată pe elevii claselor a 11-a pentru ca Vlad să predea cheia succesului vostru celor din clasa a 11-a. Puneți mâna toți pe ea, să aveți succes mai departe, la fel cum o să aibă și ei. Și acum să vedem ce gânduri au cei de 11. Stimați profesori, părinți, invitați, dragi colegi, astăzi am onoarea de a prelua simbolic cheia succesului. Un gest care nu este doar o tradiție frumoasă a Colegiului Național Dragoș Vodă, ci și o responsabilitate pe care o primesc cu emoții și recunoștință. În numele întregii generații care urmează, vreau să-i mulțumesc șefului de promoție și tuturor colegilor din clasa 12 pentru exemplul pe care mi l-a oferit.
Ne-au arătat ce înseamnă ambiția, munca susținută, prietenia și respectul față de valorile acestui colegiu. Chiar succesul nu este doar un obiect, ci un simbol. Ea ne amintește că succesul nu vine peste noapte, ci este construit pas cu pas, cu răbdare, curaj și perseverență. Promitem să ducem mai departe tradiția excelenței de la Dragoș Vodă, să fim demni de încrederea ce ne s-a oferit și să păstrăm vie această frumoasă moștenire educațională. Vom încerca la rândul nostru să fim o sursă de inspirație pentru cei ce ne vor urma. În încheiere, vreau să mulțumesc domnilor profesori care ne ghidează, părinților care ne susțin și colegilor care ne încurajează. Vă mulțumim și promitem că veți fi mândri de noi. Mulțumim elevilor din clasa 11-a și pentru că... și pentru că există în această generație voastră copii care s-au remarcat sau elevi care au dus numele Dragoș Vodă, Colegiul Național Dragoș Vodă au dus pe buzele multor concursuri, să zicem așa, și s-a auzit de Dragoș Vodă și de elevii de la Dragoș Vodă, doamna director are câteva premii speciale. Pentru că, așa cum spunea și voi, nimic nu se obține fără efort. Noi apreciem efortul pe care l-ați depus și aici voi premia doar... Nu e o premiere pur și simplu, este efectiv un semn de omagiu adus vouă de către noi ceilalți cadre didactice, elevilor care au obținut premii la Olimpiadele Naționale. Și mă refer aici Vlad Sândulescu, felicitări, Alin Lucașciuc, pentru lucrurile la geografie, felicitări Alin și mult succes. Și Ștefan Băleanu, felicitări Ștefan. Cu siguranță mulți încă dintre voi ați obținut premii, poate mai multe decât ei, însă acestea au fost de nivelul cel mai înalt, în sensul că au fost Olimpiade Naționale. Încă o dată, felicitări! Și dacă am ajuns la ora premierii, începem să îi vedem pe cei mai buni dintre cei mai buni. Clasa 12-a. 12-a, din nou. Dragii mei, ați încheiat acest an cu o medie extraordinar de frumoasă, media clasei 9-12. Prin urmare, toți elevii clasei sunt premiați. Premiul întâi, cu media 10, Maria Ursachi. Premiul 2, cu media 9,94, Vlad Sândulescu. Tot premiul al doilea, cu media 9,94, Alin Lucașciuc. Premiul al treilea, cu media 9,88, David Prundean. Tot premiul al treilea, cu media 9,88, Ștefan Băleanu. Urmează mențiunile pe care am să le scriu în ordine. Mențiunea întâi, Ionela Ursachi. Ionela, ești bine? Media 9,82. Mențiunea a doua, cu media 9,76, Cozan Sintoi Laurian. Tot mențiunea a doua, cu media 9,76, Pântea Claudia. Mențiunea a treia, cu media 9,65, Ilinca Cagniuc. Tot mențiunea a treia, cu media 9,65, Elisa Ruscan. Mențiunea
Secțiunea 4, Media 959, Edi Fime. Tot mențiune cu Media 953, Popa Bianca. Calenciuc Teodora. Dumi, șefa clasei. Odrit Petrescu. Diana Sabie. Petronel Schipor. Gabi Fumorean. Lucian Netea. Mihai Mica. Antonie Cega. Tudor Măgurean. Andrei Andronicescu. Andrei Bujoreanu. David Ursache. Sergiu Liga. Răzvan Bucătaru, șeful cu filmarea. Felicitări tuturor și mult succes la bacalaureat! Veniți! Vedeți și voi acolo și stați. Măi! Acolo stai, jos. Executare. Executare. Aici, iată. Hai. Până aici sunteți în aceeași clasă? Nu. Până unde? Numai puțin vă rog, sunt clase. Așa. Deci mă dau mai în spate. Numai puțin. Așa. Uitați aici la parabolo. Bun. Felicitări elevilor din clasa 12A, urmează clasa 12B. Elevii clasei a 12-a de științele naturii intensiv limba engleză sunt special pentru mine, deoarece sunt studioși, conștiincioși, implicați în diferite activități școlare și extrașcolare, cu rezultate frumoase. Pentru mine sunteți și veți fi un 12B model, definiți prin educație și bun simț. Vă felicit și vă doresc mult succes pentru mult care îl veți alege. Și în continuare dau premiile de la clasa 12B. Premiul 1, Butnaru Nicolae. Tot premiul 1, Fluturi Georgiana. Premiul 2, Serghi Iulita. Premiul 3, Gagduc Mara. Și mențiuni. Mențiunea 1, Macovei Darius. Mențiunea 2 în continuare, Oroșan Diana Ioana și Ivaș cu Nadia. Da, vă sunteți sonori. Și mai sunt mențiuni, Ferrariu Alexandra Mioara. Tâmpescu Ana Rodica.
Nistor Ioana, Guraliuc Denisa, Hoha Alexandru, Negură Dorina, Rotundu Iuliana, Onoiu Andra, și Covric Maria. Le doresc mult succes pe drumul care și-l avem. Doamna dirigintă, mergeți la fotografie. Să aplaudăm încă o dată pe premianții clasei 12B. Hai! Că nu avem timp de pe. Bun, voi dați aici la mine, vă rog. Nu vadă toată lumea, da? Bun. Felicitări 12B, urmează clasa 12C. Clasa 12C. O clasă de copii năstrușnici, dar simpatici. O clasă și este un proverb care spune pe prieten să-l lauzi în public și să-l critici în particular. De aceea aș vrea să-i laud acum pentru implicare, pentru rezultatele frumoase și pentru că au ajuns la acest moment niște tineri cu vise frumoase, cu speranțe și cu nădejdea că drumul care începe acum este pentru ei un parcurs frumos în viață. Premiul întâi, la clasa 12C, se acordă elevei Moglan Daniela Gabriela, media 9,95. Premiul 2, cu media 9,90, eleva Iftime Alexandra Claudia. Și premiul 3, cu media 9,80, Andrea Georgiana. Mențiuni. Voi începe în ordinea descrescătoare a mediilor, nu voi mai anunța media, doresc să spun doar că prima mențiune are media 9,75. Niga Bianca Alexandra. Preotescu Lucian Ștefan. Am și eu emoții, nu numai copiii. Buzdugan Daria Ioana. Moldovan Miruna Elena. Țâmpău Mihaela Denisa. Apostol Diana Elena. Sunt multe mențiuni pentru că sunt multe medii peste 9. Țâmpău Vlăduț Ionuț. Zeneci Alexandru Ioan. Țapra Cătălina Amelia. Pintilei Andrei Teodor. Albescu Antonia Alexandra.
Voloșeniuc Alexandra. Maftei Manuela Elena. Cârceag Maria Elisa. Drăgoi David George. Și ultima mențiune, Bornar Bianca Maria. Felicitări tuturor absolvenților și ce pot să vă spun decât Doamne ajută la bacalaureat și la admitere la facultate. La fotografie, domnule reginte. Așa mai ocupați la câte loc și aici, niște băieți de acolo. Băieți, veniți aici. Aici, în față, stați jos. Mai veniți aici, stați jos. Hai, uite aici jos. Hai, David. Hai, David. Hai, aici, aici. Hai, dar să ocupați mai puțin loc acolo, să încăpeți. Așa. Bun. Vă uitați la mine, la aparat. Bun, mulțumim. Mulțumim. Aplauze pentru clasa 12C. Și acum clasa 12D. Ok. Da. Trimit. Ok. Clasa 12D, clasă specială, care am râs, am învățat și, cum să zic, am supraviețuit. Așa. Premiul întâi, Lupașcu Andreea Teodora. Premiul al doilea, Car Suzana. Tot premiul al doilea, Homorean Daniel. Premiul al treilea, Turturean Ioana. Premiul al treilea, Procopeț Ruxandra. Și încă un premiu al treilea, Vitana Grea de Lisa. Și urmează mențiunile. Crăciunescu de Lisa. Drăgan Maria Isabela. Reginariu Alin. Velecicu Andreea. Șefa clasei. Cazaca Muța. Zaieț Maria. Burlă Teodora. Vă doresc mult succes. Fotografie, doamna dirigentă. Așa, vreau să vă mai strângeți puțin de acolo, ca să fiți mai grupați, așa. Și dacă e, puteți să mai stați jos câțiva, ca să se vadă și cei din spate, știi? Vrea cineva să stea jos? Să stea... A? Nu vrea nimeni? Nu, zic să stea jos unii, ca să se vadă...
Așa, vă uitați la cameră, sigur nu vă vedeți toți ca lumea. Deci vă dați seama și voi. Da, bun. Felicitări, clasa 12D. Vă rog, absolvenții să revină înapoi în careul nostru. Absolvenților, unde sunteți, că nu vă văd? Vă rog să reveniți. Mai avem un moment. 12B-ul, 12A și 12C, că 12D-ul este. Până se așează absolvenții noștri, dragi părinți, dragi cadre didactice, vă rog un rând de aplauze pentru absolvenții noștri! Și acum, pentru că deja numim absolvenți, vom înmâna diploma de absolvire a Colegiului Național Dragoș Vodă, Câmpul Lung, Moldovenesc. 12A. Vă rog frumos să vă așezați în ordine alfabetică ca să meargă repede. Ultima strigare a catalogului. Bucătarul George Răzvan. Bujoreanu Andrei. Calenciuc Teodora. Cega Antonie. Laud nu este. Gagniu Chilinca. Humorean Gabriel. Iftime Eduard. Lucașciuc Alin. Andronicescu Andrei. Măgurean Tudor. Neta Lucian. Nica Mihai. Nica Sergiu. Petrescu Odrin. Pântea Claudia. Popa Bianca. Popescu Dumitrana. Prundean David. Ruscan Elisa. Savi Iulia Diana. Sândulescu Vlad. Schipol Petronel. Ursachi David. Ursachi Ionela. Ursachi Maria. Văreanu Ștefan. Felicitări și mult succes la BAC! Bravo! 12B. Deci ultima strigare a catalogului la 12B. Buznaru Nicolae. Coca Ilie. Covrig Anastasia. Covrig Maria. Ferrariu Alexandra. Flutur Georgiana. Gagniuc Mara. Guraliuc Denisa. Popa Tiberiu. Ivașcu Nadia. Lehaci Marian. Macovei Darius. Moroșan Diana. Negură Dorina. Nistor Ioana. Onoiu Andra. Rotundu Iuliana. Serchi Parascheva. Străjeriu Ioana. Și încheiem cu Tâmpescu Oana.
Mult succes, dragi absolvenți, vă doresc! Urmează 12C. Ultima strigare a catalogului, clasa a 12C. Următoarea strigare a catalogului va avea peste 10 ani. Albescu Antonia Alexandra, Apostol Diana Elena, Bodnar Bianca Maria, Buzdugan Daria Ioana, Candrea Georgiana, Ciuvercă Elena Bianca, Drăgoi David George, Cârceag Maria Elisa, Cârtopanu Silviu Marian, Iftime Alexandra Claudia, Maftei Manuela Elena, Moglan Daniela Gabriela, Moldovan Miruna Elena, Niga Bianca Alexandra, Pintilei Andrei Teodor, Preotescu Lucian Ștefan, Pazar Adrian Ilie, Țaprea Cătălina Amelia, Țâmpău Mihaela Denisa, Țâmpău Vlăduț Ionuț, Voloșeniuc Alexandra, Voloșeniuc Gheorghe, Vornicu Eduard Cătălin și Zeneci Alexandru Ioan. Felicitări! Alexandru George, Vecinariu Alin, Benchia Carmen, Casa Campuța, Car Suzana, Coca Irine, Deciunescu Denisa, Drăgan Izabela, Elcan Adina, Comorean Daniel, Cuțuleac Daniel, Iasenciuc Robert, Iftime Mădălina, Pașcu Andreea, Moroșan Elena, Moțcu Eduard, Procopeț Alexandra, Sereduc Antonie, Telișcă Cezar, Trufan Iasmina, Tulicianu Silviu, Tutrean Ioana, Țelan Denisa, Pelecicu Andreea, Dan Andreea și Zaeț Maria. Bun, nu știu, ne-au dispărut iarăși absolvenții noștri. Vă rog să reveniți în careul nostru, ultimul vostru careu din viața de licean. 12B-ul și 12C-ul. Să facem, nu mai avem fotografia cu aruncatul, dar măcar să ținem sus toca, da? 12B și 12C și 12A. Dacă nu mai plouă... Dacă nu mai plouă și în afară? Ok, bun. Atunci, declar închisă festivitatea noastră a cursului festiv. Felicitări absolvenților, felicitări părinților, felicitări cadrelor didactice.
Părinții ne invită pe toți, absolvenți, părinți, cadre didactice, jos la terasă, pentru un mic aperitiv și să ciocnim un pahar și pe domnul fotograf, să ciocnim un pahar de ceva, de suc. Iar tot jos o să faceți fotografii când aruncați toca, că aici nu avem unde, spărgem decorul domnului de aici. Îi mulțumim încă o dată domnului Josan că ne-a lăsat aici și nu ne-a mudat tot. Și al doilea anunț pe care vreau să vi-l fac, după ce ieșim afară și aruncați tocile, rog frumos să vă grupați pe clase și robele să le dați la domnii diriginți. Nu pleacă nimeni cu roba acasă. Acasă plecați doar cu fularul și cu pălăria de pe cap, da? Păi da, trebuie să ducem în școală. Sau la șeful clasei, na, la șeful clasei, da? Și duce doamnei Prundeanu robele. Da, copii? Bun, haideți să ieșim afară atunci. Să ne bucurăm de aer, că aici nu mai putem.